Astăzi, relațiile de familie ascund un mare paradox. Considerată spațiul celor mai profunde relații afective, refugiu din calea adversităților, familia este și cel mai activ centru de agresivitate, poate și pentru faptul că în familie fiecare își poate dezveli adevărata față a personalității sale. Cum se poate împăca dragostea cu ura, respectul cu disprețul, protejarea cu agresivitatea, normalitatea cu infracționalitatea, toate în cadrul aceleiași familii? Această realitate este cu atât mai amară cu cât familia a parcurs, la început de mileniu, o serie de mutații în structura și funcțiile sale. Violența familială s-a manifestat din cele mai vechi timpuri, dar conștientizarea ei ca problemă socială este de dată mai recentă. Abuzul asupra copiilor, violența conjugală, agresiunea asupra bătrânilor au devenit subiecte de dezbatere publică abia în ultimele decenii în Occident, iar la noi, din 1990. Pentru a înțelege dimensiunile problemei, trebuie să precizăm mai întâi cauzele acesteia. Cred că lipsa de comunicare, principal, și depinde foarte mult de caracterul fiecărei persoane. De la caz la caz diferă, nu cred că este o regulă generală. Lipsa banilor? Da, la noi lipsa banilor este într-adevăr o problemă. Lipsa de comunicare și de încredere în Dumnezeu. Dacă ne rugăm mai mult la Dumnezeu, prin El ne înțelegem mai bine cu ceilalți. Pentru că nu le ajung banii, numai pentru ăsta cred că e motivul. Nu le ajung banii și atunci intervin certurile, sigur că. Și alte motive care crezi că mai sunt? Păi și alte neînțelegeri. Cred că ăsta ar fi cel mai important motiv. Băutura. Factorul material cred că este decisiv, mai ales într-o societate ca cea de astăzi. Needucația, în primul rând, dacă chiar vă interesează. Lipsa de educație, începând de mici până la bătrânețe, mai ales astăzi. Se poate afirma că violența din cadrul familiei nu este altceva decât produsul unei violențe generalizate la scară socială. Violența familială reală rămâne un mister, datorită faptului că ea este bine păzită, este secretizată în virtutea unei solidarități ce urmărește păstrarea unei imagini imaculate a familiei. Cum etichetarea este văzută ca un stigmat ce poate dura ani de zile, membrii familiei, în special femeile, acceptă diferite forme de violențe fizice. Dar trebuie să spunem nu violenței,